Mica regizare. Așa că ce o să iasă, o să vedeți. Dacă nu o să iasă, o să iasă ochii. De curând am aflat că domnul în cauză, cu atâtea cărți acolo, mă iubește. Măi să fie. Și n-am știut mai devreme. I-am spus și la Cristi. Cristi fiind soțul meu. Dar ce mă fac cu Angela? Noroc că Angela e de treabă. Și atunci s-a gândit așa să-i citească lui Dumitru Vasile, adică inculpatului, autoportretul. Ia ascultați cum se vede domnia sa. Un moș nervos, morocanos și cercăreț și rancănos, să două pungi, găiețe pos, stă toată ziua încruntat, de parcă noaptea visat că fruta-i s-a scufundat. Un chem de fiere adunat din boabele de mătre bună, când pieci zboară în lună și cu cuveaua de pe casă, își strigă soțul, arțăboasă. Tăcut ca lupi în vădăuni, ridat cât șapte căpcăuni, scrâșnit în corba rău în ochi, să nu-l privești pe tăcuri. Dacă strânești, o să intuți o ploaie de înjurături. Nu am văzut așa portret, prin venei curge clar oțet. Moșul orinar prin viața lui și nu dă seamă nimănui. Dar te-ai gândit, tu, cititor, să-l iei așa mai cu ușor și să-i vorbești? Poate nici când n-a arătat ce are în gând, ce piatră poartă în spinare pentru fără de citerizare. Deci căci fereastra către lume, zburlitul ăsta fără nume, stingher, timid, îți va zâmbi, șofoare îți va dărui. Acesta a fost Și acum eu zic să trecem la părțile astea mai romanticioase, mai altele. Pentru că, să știți, poate unii dintre dumneavoastră sunteți familiarizați cu ce scrie, dar eu am descoperit în cartea asta de acum alt om. Nu că mi-a spus că mă iubește. Pur și simplu, o altă persoană. Ia să dați ce frumos să scrie. Mai trece încă o vară cu colte și cu maci. De bluza tinereții, tu, piață, mă dezbraci și pe unei haină maro. Pe drumul înspre cețul, plăcută, petreci. Mi-e pasul șobăielnic, mi-e când liniștit. Tot ce-am scris în carte, aici mi s-a împlinit. Și de mi-a fost cărarea cu pietre și noroi, nu mi-aș dori o altă, nu v-aș schimba pe voi. Cei ce mi-ați fost alături, prieteni sau dușmani, prin lunga depănare de timp, 60 de ani am scriat librișca în lemnul sfânt al tău. Spre colta înstelată privesc, îmi pare un tău, în care mă voi pierde țărână din țărână, purtând în suflet taină și o lumânare în mână. Ajuns la poarta în care cu pâine mă aștept, am să te rog, părinte și frate al celor drepți, să nu mă treci de ușa scăldată în lumină, ai lasă-mă să umblu cu talpa goală în tine. Să mai amintesc, să mai amestec barba cu verdea iarba ta, și candela să-mi fie strălucitoare chiar. Am să te port cu mine din locul Mucești, am să te arăt cu mâna, știu că încă le ești. Și fiecare sfântă duminică tu vii să fiu cu toți la slujbă. Scriptura tu i-o ții părintele, să fie scopul folos și ne hrănești în sfânta pe lume din plin nostru. Sub volta onduită, sub luna în șoră rutină, vreau să mă prind cu tine alături, prin grădină. Mai lasă-mă, părinte, cresc struguri în viață.
Biblie și mi este pe o fara sub haina cerușie. Poezia cu Biblie. Îmi este vară. Și că iubește, păi ia să-i face o dedicație. Puteți cânta cu mine, e foarte simplu, ra-ra-ra-ra-ra, e ușor. Mă va uita vremea, fără șir, la mare
geometria doar în plan, cilindri, piramide, cuburi, sfere, se împletesc în dansuri de chimere și sporesc misterul an de an. Tangenta la zenit este în călene, hiperbola, un clopot vegetante. Răspunsul ecuațiilor toate e în radicalul marilor dileme. Mulțimi raționale, ca un cânt, codează în mod bizar parcursul vieții. Îmi savurez cafeaua dimineții, lăsând necunoscutele în vânt. Lembe